Sunt în echipă de ceva timp și am observat că, fără să-mi dau seama, am ajuns să preiau tot mai multe responsabilități. La început, credeam că dacă lucrez mai mult și mai bine decât colegii mei, voi fi apreciat. Dar acum realizez că ei s-au obișnuit să mă vadă pe mine drept cel care rezolvă, în timp ce ei își permit să fie mai relaxați. Mi-au dat task-uri suplimentare și de fiecare dată m-am gândit, ok, poate asta mă va ajuta să mă fac remarcat. Dar, surpriză, în loc de recunoaștere am primit mai multe sarcini. Șefii nu mi-au oferit nici măcar o mărire de salariu pentru toată munca asta, dar știu că pot conta pe mine pentru că fac treaba bine. M-am trezit prins într-un cerc vicios, lucrez dublu pentru a menține totul în ordine, în timp ce colegii mei scapă ușor. Realizez că am devenit un fel de soluție